M-a scos afară, nu știu de unii, domnul Florin. Da. O zis, hai săptămâna viitoare să mă organizăm o întâlnire cu doamna firma de contabilitate, joi, sau când poate să vie doamna Corina, să nu umblăm noi pe la dânsa, să vedem ce se poate face. Deci, în ce privește proiectele europene, sunt de dezastru. Proiectul cu grădinița, nu s-a mai făcut nimic de 5 luni, azi a fost ultima zi în ce privește proiectul. Firma respectivă, i-a trimis somație, i-a mai trimis azi o ultimă somație prin care se vine la discuții. Suntem în cazul în care îi. Am luat proiectul cu canalizarea pe Horea, pe Telma, din 2016, trebuia să se facă o procedură prin care cheltuielile în ce privește căminele de racord și proiectul tehnic erau intrat la cheltuieli eligibile. Deci nimeni nu s-a ocupat de treaba asta. Acum, proiectul tehnic, am întrebat astăzi, proiectul tehnic și dirigenția de șantier, dacă doamnele de la AFIR reușim cumva să mai recuperăm suma, s-au făcut calcule pe proiect, rămâne o sumă între 600 și 800 de mii de lei care putem să-i folosim la AFIR, unde de pozitiv accesul, accentul lor pentru sumele să fie eligibile. Dacă nu, în caz contrar, atunci primăria va trebui să facă canalizarea pe banii ca cetățenii să se poată racorda, pentru că apa și canalul nu preiau lucrare de canalizare aici fără... Aici intervine alte probleme. Când s-a scris proiectul, proiectul respectiv, apa canalul și-a dat avizul așa cum a fost. Da. Între timp, în 2019, s-a schimbat legea. Trebuia făcut un act adițional la proiect. Nu este act adițional, nu este cerere către AFIR, unde a fost respinsă cererea, că nu face parte din proiect. Nu, în 2017 s-au dat o hotărâre de guvern, am întrebat, prin care, prin act adițional, cheltuielile în ce privește canalizarea secundară și căminarea erau eligibile. Deci când la fel, nu m-au oprit în voi. La fel s-a întâmplat cu proiectul de canalizare de la Vulpă. Prin care nu s-au făcut demersurile necesare în ce privește. Au fost suma de 1,5 milioane de euro, care s-au pentru bani. Deci am luat toate proiectele la rând și am început să le... Nu tot pentru că nu au fost aprobat. Păi nu au fost aprobat, dar se puteau aproba, nu s-au făcut demersurile necesare. De ce nu s-au aprobat? Pentru că soluția tehnică, eu știam, soluția tehnică se putea da pe strada, pe ulița de din jos, fără pompe cu tocător, prin niște cămine de rupere de pană. Soluția tehnică a apă canalului, care o trimis-o la București, a fost de lagună. Și lagună nu a aprobat garda de mine. Eu spun ce am discutat acum cu domnul. Pe diferite compartimente, pentru că aici, anumite compartimente, de exemplu, a fost problema gazului la părul Mihai. Le-am spus, ca să se ducă gazul la părul Mihai, trebuie să se facă studii de fezabilitate, să se facă toate demersurile, ca și la orice proiect, pentru că zona respectivă nu intră în incidența lui del gaz, deci acolo nu exploatează nicio conductă de gaz. Eu v-am informat, deci studiile trebuie făcute. Ca și pentru orice proiect, ca să prindem zona de extindere. Restul zonelor au fost aprobate săptămâna viitoare sau cealaltă, când are timp domnul Aide, o să merg la directul la Delgaz, la Transgaz, la Târgu Mureș, să vedem stadiul pentru extindere respectivă, adică referitor la Mereteu și toate zonele care avem dezvoltate aici, în zona de Intravilan, să ducem conducta de gaz și raporturile de energie de electrică, extinderea rețelei. Știți că pe Alba Iulia am dimensionat strada în 3 zone, deci pentru electrică am făcut 3 zone de incidență în care sprinsă mai multe străzi. Pentru că dacă pui străzile, am discutat cu la Brașov, o să unele străzi au anumite lungimi, în altele, atunci poate să fie să scoate din zona respectivă o stradă, să o bagi în alta și nu mai îți bat de lungul cu latul. Deci cam așa stau treburile. Dumnezeu Iisus, vă spun, cu toată responsabilitatea, n-am treabă cu nimeni din primăria Vinț. Nici
De când a revenit în funcție, n-am avut treabă cu nimeni, cu niciun, nicio vorbă legănată, puteți să întrebați sau se poate demonstra. Nu să face așa ceva ca cetățeanul să nu beneficieze de dezvoltarea comunii. Tocmai asta, de asta de aici a pus să face ceva și pentru comuna asta. Trebuie să începem de undeva să dezvoltăm. Aparatul de specialitate a primarului, dacă își face treaba. Am adus modele pentru ca să se facă procedura, să nu mai plătim la tot felul de firme de consultanță, tot felul de sume de bani pe care se poate aparatul de specialitate a primarului trebuie să ne întocmească. Urbanismul, investițiile, am creat un birou, tot timpul din 2016, de când am venit la primărie, a spus să se creeze un birou de fonduri europene. Fonduri europene, publice, orice fond se dezvoltă sau orice investiție se face pe rața localității, care trebuie monitorizate pas cu pas. Pentru că apar tot felul de ordonanțe de guvern, apar tot felul de modificări, să fim în pas. Biroul să se ocupe exact de proiectele și de contractele care avem. Orice fond european și orice există, uitați-vă pe organigramele în toate primăriile, că au consilier juridic. Juridicul care verifică documentele. Deci la noi nici sistemul de funcționare interioară a primăriei. Un primar până nu are trei semnături pe un document, nu are voie să semneze. Trebuie firmă de contabilitate, avizul contabil. Și șef de birou. Avizul de contabilitate, avizul juridic. Noi firma de contabilitate avem externalizat, aș spune. Atunci cine spune? Doamna Corina a spus că ea nu-și asumă semnătura. Postul de contabil este. Postul de contabil unde este? În organigram. Că e ocupat sau mă rog. E vacant. E suspendat. Dar se poate angaja pe toată determinată. Și nedeterminată, că este două. Deci nu ne face referire numai la post, dar trebuie să ai un serviciu de contabilitate primărie ca în fiecare. Fondurile europene mi se pare mult trei persoane. Unde? Pentru birou fondurile europene mi se pare mult trei persoane. Păi, părerea mea, acolo nu trebuie să angajezi trei persoane. Păi există un post care e vacant al o doamnă care e în concediu de maternitate și încă două posturi. Deci trebuie un post tehnic și un post pentru fondurile europene, un post pe studii contabile, care să se ocupe de devize, de tot ce trebuie. Momentan, acum am proiectul care am avut cu canalizarea pe Horea, m-am rugat de domnul Șincu, fost director la AFIR, să scoate din deviz toate cantitățile, tot ce trebuie, toate cheltuielile, pentru că firma de consultanță a cerut 50.000 de lei. Pentru prelungirea contractului. Păi sunt niște sume cu sumele alea, dezvolți altceva pe rața comunii. Deci nu numai plătim și aparatul de specialitate la primar nu-ți face treaba. Acum nu cred că te duci și cumperi un utilaj și n-ai un om pe el. Păi dacă... Și tocmai asta mă intrigă când vezi faptul că dacă îi spui, domnule, fă-ți treaba. Și aduci model de memoriu, îi aduci de orice pe cuvânt, eu știu, a fost dusă doamna la respectivă, la directorul, la electrica și nici după ce nu știu să cheie un memoriu, care erau niște străzi, niște lungimi, un memoriu clasic care să putea completa. Ca să nu mai plătești la firmele de consultanță, că fiecare proiectant care vine și îți ia bani. Categoric, dacă ai un om pentru că am vorbit cu firma de contabilitate, am vorbit și am întrebat-o clar, doamne, spune-mi exact cât îmi rămâne mie pentru investiții din toate cheltuielile după ce se plătește. De ce 10% domnul Barbu, dacă se rămâne? De 10% din bugetul unei comune ajunge pentru investiții. Păi dacă nu atragi fonduri și nu faci toate demersuri, nu o să putem dezvolta comuna de loc. Asta e clar. Și nu trebuie să încep de undeva. Ba da. Păi, organigrama asta nu s-a făcut cu niciun scop, s-a făcut cu un scop. Verificați organigramele la mai multe instituții publice, că și organigrama noastră e făcută după un model de organigramă la o instituție care e foarte eficientă în județul Alba și chiar pe țară. Dați-mi un exemplu. Păi, comuna Ciubut, organigrama noastră... Deloc, domnul primar, cu tot respectul. Și încă ceva. Da. Aveți consilier personal al primarului, aveți administrator public, aveți viceprimar. Sunt trei funcții care trebuie să fie după dumneavoastră. Niciunul nu are nimic în subordine. Dumneavoastră coordonați tot. Un viceprimar și un administrator public ar trebui să aibă niciun lucru. Tocmai din cauza asta, că a fost un necorporat acolo, a arătat proiectul reintrat de pe ordinea de zi, și o să revizuim proiectul și să aducem proiectul exact cum trebuie.
Pentru că nu a fost niciun interes, vrem să facem, să dezvoltăm ceva altă. Nu se poate să credem de asta, spune. Să începem să gândim ceva, nu să căutăm mod în mapă, de ce s-a întâmplat acum 3, 4, 5, 10 ani. N-are rost. Hai să facem de mult acolo ceva să rămânem în urmă. N-are rost. Dacă se începe, și noi să avem municipiul. Bineînțeles. Nu mă demolăm. Trebuie să punem oamenii la punct, fiecare să-și vadă de treaba. Dumneavoastră, doamna Albu, dacă ați fost la grădiniță, nu v-ați făcut treaba. Ba da. Și ați mers la serviciu și ați continuat, că ați fost un caracter bun și ați mers în continuare, nu? Atunci nu fiecare angajat trebuie să-și facă treaba. Chiar primarul, viceprimarul sau ce e lui, în aparat. A rămas uimit de domnul primar că domnul vice are singura atribuție cu spațiile verzi. Cum adică? Nu mă simt. Da, de exemplu, grădinița nu poate fi terminată din cauza de la organigram. Păi da, pentru că, păi de a se fac somații, trebuie să fie tot, biroul de investiții trebuie să fie tot pasul pe firma respectivă. Dar colaborați, domnul primar, cu păi domnul primar, colaborați, domnul primar, și firma, dacă vezi că nu-și derulează contractul, nu trebuie să o pistonezi. Colaborați, pentru că aici a fost firma respectivă, a fost acolo, trebuia dat o soluție tehnică la o fundație. Bun, dar cine e răspunzător atunci? Păi biroul de investiții, ce să fie? Nu voi, că nu, spune-mi că voi. Pentru că soluția tehnică o dura vreo 3-4 luni până odată, dar din punct de vedere a soluției tehnică, firma respectivă putea să-și desfășoare activitatea, că avea unde. Avea unde să-și desfășoare activitatea. Stai cu grădinița, de-abia a recuperat. Păi uite, nu vrea să vină la discuții, nu vrea să mai motivează. Dar avem un contract, iar ceea ce vizită care cere contractul ăla. Să vedem clauzele din contract. Nu se poate. Nu se poate. O venit înainte cu o săptămână să virați tranșa cu de bani. Și-o plecat după aceea. Lucrarea nu mai vorbim. Păi aia nu-i lucrare. Nu-i lucrare. Există dirijite de șantier angajate, există care răspunde de lucrare. Noi nu, e greșit spus că în localitate nu s-a făcut nimic. Pentru că în mandatul, mă lăsați și pe mine undeva, în mandatul trecut, capii primăriei s-a ieșit pe mine. Pe cine pune vina? Pe cine pune vina? Eu pot să-ți aduc, un raport prin care ți-ar vrea să-ți demonstrezi. Pentru că v-ați spus că nu se face nimic, că e proiect nu știu cum, că e proiect nu știu cum, că e proiect nu știu cum. Rămase. Da. Bun. Și cine e vinovat pentru proiectele alea? Cazul 2 sunteți aici. Fie rău, vă primat, nu v-am văzut nici primat. Proiectele care au rămas făcute pe mandatele noastre, sunt eligibile toate. Proiectul de la Vurcea a fost votat în ședință de consiliu. A fost vreun proiect să nu îl acceptăm noi consilierii, să nu ridicăm mâna sus dacă a fost proiectul. Da, m-am avut ce votat. Proiectele se fac și în funcție de fondurile care poți să faci 1000 de proiecte, dacă n-au sustenabilitate. Deci tu, din punct de vedere economic, poți să-mi scrii 1000 de proiecte, dar niciunul să nu fie sustenabil și să aibă baza legală prin care poate să fie susținut, din punct de vedere economico-financiar. Dar atunci, domnul primar, nu mai punem în dosar proiecte până nu le finalizăm pe cele care sunt început. Păi nu putem să sperăm, doamnă, să nu prindem alte proiecte dacă astea trebuie să le târâim după noi și să le finalizăm și pe astea. Nu le târâim, trebuie să începem exact să le punem în aplicare. Păi le punem. Exact asta trebuie să facem. Dar apare tot felul de linii de finanțare, dacă nu ai proiecte și studii făcute noi. Vai, ce de linii de finanțare ne-am sumele nu sunt. Am verificat, nu există nimic. Linii de finanțare la ora actuală nu există nimic. Ce există pe energia verde, în proiectul cu mediu, cu iluminatul public, atâta. Se proiectele vechi ca să duce la bun sfârșit. Și dar tot suntem la proiect, deci am aprobat proiectul pentru partea sportivă de la MRST-ul. Da. Cred că au fost toți consilierii de acord pe grupul respectiv să vină ca diriginte de șantier, a zis, să-l consultăm pe Ciprian Sârbu, care vrea să facă pro bono. Care un om care ar face lucrarea... Este șoarea scris din partea lui. Noi am și luat legătura cu el. Asta am fost, am discutat cu ea de când a venit, am discutat. A fost la mine la primărie. Noi am aprobat, adică am discutat adresa domnului... Păi, acum au fost trecut proiectul de la Fiet, de la Alba, au fost la Reva și de la Bunei. Să trecem la ordinea de zi, domnule. Bun, hai să trecem la ordinea de zi.
O singură întrebare, cu grădinița, da. Chiar au fost mămici care ne-au întrebat ce se întâmplă. Ce le spunem? Nu se face nimic. Nu, că nu se face nimic. Ce face? O să, o să facem calcule aritmetice, ce-o executat, ce-o rămas de executat, o să se facă demersurile prin care să se rezilieze contractul cu firma respectivă și o să se facă un caiet de sarcini prin care lucrările rămas o să scoate din nou la licitație. Și tot apropo de copiii de la grădiniță, ce facem cu copiii a căror părinți chiar nu au mijloc de transport și vă dau cuvântul meu că se duc din partea asta de vinți, zic din partea asta pentru că îi văd eu, pe jos cu copiii la grădiniță. Ce soluție am putea să le găsim referitor la un microbuz? Microbuzul școlar nu-l poți folosi pentru copiii de grădiniță. Da, știu, dar eu cred că am putea să le găsim o soluție. Și nu poate fi între. Nu poate fi soluție în zonă la copiii până la 7 ani, care țin de părinți. Îi trebuie de însoțit de unul dintre părinți și scaunul special. Atunci să le găsim altă soluție. Și atunci am primit o adresă de la Poliția Rutieră a Valmia, de la comandantul Poliției Rutiere, prin care ne-a științat că dacă găsește un copil sub 7 ani în microbuzul școlar... Bun, să ne dea dumnealor o soluție, pentru că sunt copii. Soluția lor e dată. Care? Până la 7 ani răspund părinții. Nu au mijloc, sunt părinți care nu au mijloc de transport. Trebuie să găsim un mijloc de transport, să-l plătească primăria. Nu găsesc, doamna, un soțitor, scaune special îi trebuie. Îi trebuie scaune special cu centură de sfârșit. Aici ai ceva. Îți răspund, deci, domnule, hai să revenim la proiectul de zi și nu dăm voie. Deci nu dăm voie. Propun retragerea proiectului numărul 6. Privind organigrama și a regulamentului de organizare și acționare a aparatului de organizare. Proiectul numărul 6. Cine e de acord? Vă rog un pic să mă iei. Domnul Dumnezeu este primar. Eu vreau să spun că era foarte bine dacă dumneavoastră aseară participați la ședința întrunită. Eu am vrut să vin, dar nu m-a convocat nimeni. Acum, dumneavoastră puteți să veniți și dacă nu sunteți convocați, că știți că e ceva de... Da. Păi și aici, eu aici o să nu particip la ședința de consiliu. Ba dacă vă invite cineva. Dumneavoastră, acum am invitat cineva. Voi invita cineva astăzi la ședința, acum eu iau cu cineva. Domnul, puteți dacă mă mai convoc. Primarul convoc, consiliul local de ședință. Nu v-am convocat. Cum a fost ședința de consiliu fără primar? Nu a fost, dar zice că putea să nu vină. Dumneavoastră, nu auziți bine dacă aveți masca. Vă rog frumos, domnule. Nu e obligatoriu ca primarul să participe la ședințe de consiliu local. Știu că nu e obligatoriu, dar dacă sunt niște proiecte. Din respect, fii aici, că trebuie să... Nu trebuie să vă susținem proiecte. Vă rog, normal. Dacă ești inițiator, nu vii. Da. Și domnul primar. Era foarte bine aseară, că ne-am stat până la ora 9 și ceva, cred, așa, să dezbatem toate proiectele astea. Și dumneavoastră veniți a doua zi, după ce noi am votat sau n-am votat, și spuneți că se retrage proiectul. Nu. Supuneți la vot cine vrea să... Să retragă. Păi asta, asta acum am citit. Deci propun retragerea de pe ordinea de zi a proiectului cu organigrama, statul de funcție și regulamentul de organizare. Cine este pentru? Da, dacă mi-a spus, nu, haide sperăm să putem să pute și nota să nu mai apară discuții. Cine este pentru? Deci, cine este pentru retragerea de ordinea de zi a proiectului cu organigramă, statul de funcție și regulamentul de organizare și funcționare a parcului de specialitate a primarului Comunei Vițul de Jos și a serviciilor și a subiectului coordonat? Și dacă nu se retrage tot nu? O să punem la se retrage de ordinea de zi, deci nu se mai discută. Lucrurile nu se dă... Nu se dă ce? Dați înțeles? Să dispoară legal. Florin, care e diferența între a retrage un proiect și a vota împotrivă? Că tot nu va fi. Tot atât. Care? Păi nu, dacă de desul... Dacă se retrage, nu produce efecte. Și dacă se votează...
Dacă se votează și atunci se produce. Atunci se pot să votează. Păi și da. Dar nu, cum? Noi eram împotriva acestui proiect. Deci eu personal eram împotriva. La ce vreau să ne dăm toată lumea împotriva. Și suntem împotriva, eu sunt împotriva în continuare. Și locul să-l votăm. Păi hai să rezolvăm asta cu dragilea, dacă sunt de acord sau nu, și după aceea vedem. Da, da, da. Da, nu, ziceți, oameni, dacă se votează împotrivă, care e efectul? Care e diferența că votăm împotrivă sau îl retragem? Oricum va veni alt proiect. Exact. Păi vine alt proiect. E similar. Păi mare nu să mai discutăm dacă nu se mai retragem. Nu lasă-l așa, nu-l votăm, nu-l susținem, trecăm într-un subiect. Da, da. Să revine din nou, nu sau ce mai bine, trebuie să facem ceva modificări. Aici de articolele care mai ar fi ceva de discutat, noi ca și consilier. Avem încredere în ce documente avem noi aici. Pentru că noi nu avem, eu cel puțin am studii juridice, nu pot să știu dacă legea e bună sau nu e bună, cine semnează proiectul, trebuie să-și asume. Păi tocmai din cauza asta trebuie un jurist ca să verifice documentele. Și să ni se prezinte în ședință corect ce efect produce acest proiect. Corect. Eu nu înțeleg. Vă spun sincer, și nu am studii. Și un mai detaliu. Cine pleacă, unde pleacă? Atunci eu, înseamnă că eu trebuie să ne apărăm. La un proiect nu poți să dai un vot, un vot, aici ai compartimentul respectiv. Nu ai treabă cu numele, ai treabă cu compartimentul. Nu avem treabă cu persoana, doamna Albi. Dar trebuie să înțelegi. Nu avem treabă cu persoana, avem treabă cu serviciu, cu compartimentul ca tare. Compartimentul de servire, compartimentul contabil, compartimentul, fiecare compartiment are angajatul lui. Managerul de proiect se poate angaja o firmă colaboratoare și dacă nu are legătură organică. Nu, cine îl face, trebuie să-l prezintă și să-l jose. Ce pot aduce? Nu unul. Să lucrăm. Ce legătură am făcut cu cliente, domnul primar, am văzut acolo că aveți un post de administrator public. Da. Eu personal aș vrea, nu știu dacă și colegii mei, să ne consultați și pe noi, să ne ziceți, am avea nevoie de acest domn, după părerea dumneavoastră. Nu acest domn, să fie concurs. Noi ne trezim. Doamne, s-o propus, nu s-o propus nicio angajare. E o simplă organigramă care s-o propus. Da, nu s-o propus spre vot. S-o propus spre vot, cam așa trebuie să arătă ca un serviciu să fie eficient. Nu ai jurist, consilier juridic care să-ți verifice contracte, exact ce-a spus domnul Timaru. Eu nu jurist. Eu dacă cineva și-a pus semnătura pe un document de punct de vedere, înseamnă că documentul e jurist. Secretarul general al comunei e jurist. Poate să fie jurist, dar secretarea face hotărâri, dispoziții, are atribuțiuni pe fond funciar și are bine debilitate. Nu pe contracte, nu pe, pe contracte de derulare, pe fonduri și pe... Da, la ședințele de consiliu sau la ședințele de doamna participă, șefii de compartimente care au aici rapoartele de specialitate să vină, de fiecare dată am mai cerut asta, nu ne-a luat nimeni în seamă, să explice și să susțină. De când eu sunt aici, nu mi-ai cerut niciodată, dacă îmi cereai dumneata, eu îi spuneam să vină aici. Am cerut... Aia se poate că ai fi cerut. Dar nu mie personal, eu prima am cerut în consiliu, dar... Pe de altă parte, încearam asta, așa, prima să se întâmple. Ne în consiliu local. Dom'le, dacă v-a spus că contează de vreo nouă propunere de organigramă, atunci să fie pusă în dezbatere. Două săptămâni, o lună. 30 de zile, o punem în dezbatere. Exact, corect. Ca să știi ce la asta m-am gândit. Bă, o pui 30 de zile în dezbatere, aduceți acolo. Da, votează. Eu m-am uitat de cinosa seară cu chestia aia. Cu, era cu Consiliul Local, cu atribuții directe pe niște servicii. L-ați văzut aici. Da. Stați pe net, Google, primărie, organigramă, primărie. Și vii de la toate primării. Am găsit una. Sigur, n-am mai căutat, dar am pus să văd dacă este. Nu știu dacă e legal sau nu e legal. La primăria Ciubut, nu Ciubut. Nu, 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 nu
facem nimic. Vă rugăm să facem. Cere, cum rămâne atunci? Nici într-o primărie n-am găsit șerpilul. Pune-l în vot, dacă... Deci, domnule, redragem pe ordinea de zi, 30 de zile de semn de spate... Luați organigramele care s-au votat în vinciul de jos din 2016 până în 20-a 3-a 2020. Eu am dosarul și am putut să fac. 6 am găsit. 6 modificări. Mai sunt greșeli, mai sunt greșeli în dactilografia. Mai sunt, dar eu nu sper. Da, dar noi semnăm, domnului Marcin, eu nu semnez așa ceva. Eu recunosc. Sunt greșeli în dactilografia. Nu am găsit niciuna care administratorul public, city managerul, să nu aibă departamente sub ordine. Nu am găsit la o comună cât de cât, dar un viceprimar să nu aibă un compartiment în subordine. Dar vine aia, ce să le faceți asta? Pentru că erau puse sărgențele la fel care se mici. Trebuiau să le faceți. Pentru că sunteți viceprimar și sunteți o funcție de conducere, ar trebui să aveți... O singură atribuțiune, n-am fost nici o comisie de identitariere, nici unii am fost scos de peste tot. Un singur subordonat am avut pe Ciulia, singur. Dați, verificați organigram. Păi da, dar asta nu înseamnă că și următorul vice, dacă trebuie să vezi ce e ceală, atâtea următoare să mergi. Doar am vrut să vedeți în vițul de joc de toată ce așa. Dacă suntem la capitolul ăsta, hai să te poate și problema ta să semnezi un mea. Nu mai, domnule, are nuța, nu mai te apucat. Te rog frumos să dăm. Treci la următorul. Hai, vot. Da, mă, singurul care are dreptul să se tragă un proiect de ordine a inițiatorul. Este cel care a inițiat proiectul. Este literă de lege. Iar primarul trebuie să participe la toate ședințele Consiliului Local. Deci nu e benevol, e obligație, pentru că el este inițiator de proiectelor și trebuie să poată fi consultat în ceea ce privește proiectele pe care prezintă spre aprobare Consiliului Local. Bun. Hai să facem la vot. Deci, sunteți de acord cu retragerea proiectului numărul 6 din... Păi dacă îl retrage, nu ce lumea votăm. Dacă domnul primar îl retrage, dacă domnul primar se retrage, nu se mai votă. Poate retrage primar. Nu se mai votă. Nu se mai votă. Sunt rapoarte de specialitate făcute în ședințele de comisii. Și se votează. Din moment ce s-a domnit un proces verbal de comisii. Vă rog, da, mă, avut cine este pe ordinea proiectului de pe ordinea de comisie să retragă? Vă rog să ridicați mâna. Cine e pentru retragere? Aici am plâns un lucru. Nu mai avem această. Se retrage. Se retrage. Deci, se retrage sau nu? Cine este... Bun, ai notat? Acum am plâns ești împotriva. Împotriva retragerii cine este? Așa, doamna Zina, domnul Dumnezeu. Dacă a fost, nu, asta e. Sigur. Asta ar fi una să semnează niște avize. Atunci am luat așa favorat. Și abține? Bă, dacă nu te trage favorat. Eu nu o să le trage, nu? Care e cum ai? Dar nu știu, vrei să fie tată toată lumea în activitate? Nu, dar dacă nu e. Ați votat să nu e. Nu știu. Nu știu acolo să se le tragă pe organigrama treia făcută. Ianuarie, februarie, joi, suntem la sfârșitul. De când ori întreba cineva pe tine că nu pot organigrama urmă datul trecut? E mult. Hai! Ia zi. E foarte mult. Da? Mă urmă pe tine. Da.
Bun, hai să mergem la dotațiile, hai să mergem mai departe. Mai avem un proiect de suplimentar pentru ziua de astăzi. Proiectul hotărâre numărul 75 privind aprobarea organizării evenimentului Nuntă de Aur 2021, Nunta de Aur 2021, prin acordarea unor premii și diplome de fidelitate familiilor care au împlinit 50 de ani de la căsătorie. Cine este de acord pentru... Nu de familie care este acolo să te da, spuse. Organizează evenimentul într-un cap de schimb sau da. Așa numai, da? Toate familiile în același cap. Noi am încercat să găsim o sursă de finanțare printr-o sponsorizare, dar termenul e prea scurt ca să găsești. Și se poate contra pentru sponsorizare, suma e modică, deci în data de 12 septembrie au domnul Popleșan, sunt niște familii onorabile și trebuie respectat toate familiile din comună care împlinesc această vârstă. Acum toți avem părinți, să le dea Dumnezeu sănătate și e un lucru, eu zic că e un gest frumos din partea Consiliului Local și al instituției, pentru că ca să aprind ce... Ajung la vârsta de 50 de ani de căsătorie, nu e așa ușor. Da. Bun. Cine este de acord cu propunerea pentru dezbaterea în ședința de astăzi? De acord? Da, da. Bun. No, haideți să trecem la proiectul numărul 1 al ordinii de zi, proiectul de hotărâre numărul 69, pe rapidul pe 17.08, propunerea comisiei. Deci, primul punct, supunerea la vot a procesului verbal al ședinței publice ordinare din data de 30.07.2021. Cine este pentru? Împotrivă? Eu sunt împotrivă, am văzut că doamna Florina a vorbit și aseară. Nu pentru altceva, doar că trebuie să mai consemneze ceea ce a vorbit anumiti cetățeni aici, au participat la ședință, de exemplu, domnul primar nu i-a consemnat tot, domnul Radovici, doamna Viviana Cazan, de multe ori a intervenit doamna sau domnișoara, nu știu ce, Cristia, așa i-a spus doamnei să urmăreze niște propoziții sau ceea ce au spus doamnele. Pentru asta numai. Bun. Revenim la proiectul suplimentar. Acum mai trebuie să mai luăm o altă situație. Bun. Bun. Deci, de spate. Că nu a fost prezentat în comisie. Bun. Trecem la proiectul de hotărâre numărul 69, privind modificarea denumirii obiectivului de investiții modernizare sistemului de iluminat stradal în comuna Lințu de Jos, cuprins în HCL numărul 61 din 15.06.2021 și HCL numărul 100 din 08.12.2020 în modernizarea iluminatului public în comuna Lințul de Jos și satul Lințul de Jos parțial. Investiția s-a făcut numai pe localitatea Vis, dar acum am extins și pe satele de dincolo de Murci. Și în ce stadiu e în acum... Noi am înțeles altceva asta. De la contabilitate ne-a spus că dincolo de Murci nici măcar nu avem o linie de finanțare, apoi nu se pune în discuție. Avem doar parțial pe Lințul de Jos, sat Lințul de Jos. Păi, linie de finanțare există pentru... Dacă permiteți, zic eu că în perioada asta am fost... Că ați fost acum. Da, eu am fost care înțeleg contractul cu ei. Deci, e prins doar partea asta din Coace de Mureș, în primul proiect. Pe început, studiu pentru partea de dincolo. Da. Cred că a fost în ședința dinainte care s-au votat sumele. Să vă aduceți aminte, sumele. Deci, dar asta ne așa, același proiectul, același proiect, pe partea stângă tehnică. Deci, ăsta există finanțare, există contract. Dar nu mai se întâmplă la ce ceva. Și să schimbăm un lucru. Și s-au greșit numele, am înțeles. Da, deci, trebuia făcută prima plată asemnată pentru proiectul ăsta și nu s-a putut, adică, face plata, a fost oprită din cauza că era greșeală la titlu. Cum să zic? Eroare materială. Bun, deci avizul comisiilor, nu am mai dezabă. Cine a greșit în ăsta, dar e greșit. Acum o... E greșit titlu, nu? Urmând să înceapă lucrarea, se numește aia de finală. Păi titlu care ce-a adus în ceară. Când s-a realizat, acum are sfârșitul lui septembrie. Bun, deci documentație este. Avizul comisiilor de specialitate
Comisia 2 favorabil. Comisia 2 favorabil. 2 și 3. Favorabil. Ok. Bun. Și acum, hai să votăm, da? Articolul 1. Articolul 1. Se aprobă modificarea denumirii obiectivului de investiții, modernizare sistemului de iluminat stradal, comuna Vițul de Jos, cuprins în HCV 61/15/7/2021, HCV 100/08/12/2020, în sensul îndreptării erorii materiale care va avea următorul cuprins. Modernizarea iluminatului public în comuna Vițul de Jos, satul Vițul de Jos, parțial. Deci, titulatura, cine este pentru? Împotrivă. Poate numai pentru, ne mai consultăm o dată. Cine este? Ok, s-a bine. Bun. Următorul proiect. S-a ansamblu? S-a ansamblu. Dar cine este pe ansamblu? Și pe articol și pe ansamblu. Ok. Am găsit la acest. Bun, trecem la următorul proiect. Proiect de hotărâre numărul 70 pe RA pe 2/17/08/2021, însușirea acordului de cooperare privind organizarea și exercitarea funcției de audit public intern. Consiliul Local al Comunei de Jos, Vâlcea Alba, întâlnită ședința publică ordinară din 31/08/2021. Hotărârea. O hotărâre care nu e pusă pe ordinea de zi. Eu n-am găsit-o pe ordinea de zi. Hotărârea 100 de desemnare, nu? A delegatului. Nu e pusă pe ordinea de zi, dar e pusă pe ordinea de zi. Păi și atunci ce mă întrebați să ne pusă pe ordinea de zi? Nu s-o găsesc nici hotărârea. Nu e scuze. Hotărârea 100 face parte din proiectul proiectul. Proiectul de hotărâre 69 și hotărârea numărul 100. Păi din proiectul 69. Din proiect, hotărârea Consiliului Local, din proiect. Deci a fost. Pentru desemnarea unei persoane. În ceea ce privește semnarea unui contract. Bun. Sau cu totul altceva, trebuie hotărâre. Trebuie un proiect de hotărâre. Deci dacă nu există proiect de hotărâre, n-are ce pune la dosar când merge să semneze contractul sau... Deci, de obicei, am proiecte de hotărâre. Și la o scrisoare de caractere, la orice trebuie hotărâre de Consiliu ca să poată să semneze primarul sau orice altă persoană desemnată din aparatul. Deci, specialitatea aici există, nu? Există proiectul de hotărâre numărul 100. Privind de desemnarea de hotărâre, așa trebuie să spunem acum. Nu, nu se poate. Păi, nu sunt proiecte de hotărâre. Trebuie separat proiectul. La asta o să ai nevoie de... Bun, asta l-am și citit, nu? Deci revenim la proiectul 70, pe rat, pe 2/17/08/2021. Privind reușirea acordului de cooperare, organizare și executare a funcției de audit public intern. Consiliul Local al Comunei de Jos, Vâlcea Alba, întâlnită ședința ordinară din data de 31/08/2021, articolul 1. Se aprobă executarea funcției de audit. Citesc articolul, nu-i bine? Avizul Comisiilor de Specialitate, vă rog, pentru proiectul ăsta. Comisia numărul 1. La Comisia numărul 1, așa vreau propune. Trecem în amendare. Până se întoarce, lasă să facă temporal la acord. Păi trebuie clarificată. Pentru că în contract e menționat că e perioada nedeterminată. Da, da. Trebuie că în contract. Situația, domnule, situația lui, el și-o cerut singur, nu a avut nimeni. Îl punem în zi. Păi nu și-o rezolta, că nu e singură. Eu am venit de-aia, că pui frică de auditor,
poate nu e frică la tine, dar trebuie să fii corect. De ce nu se duce pe ca să știi unde trebuie să duci. Dacă zona, dacă se făcea un audit eficient, domnul Albu Eneșel nu era situația. Dar nu exclude domnul Albu Eneșel, nu mă interesează. Vă dau un exemplu. Nu mă interesează de domnul Albu, fiecare știe ce face. Nu mai poate să vină la voie. Și a fost pe perioada evident așa, că se fac un audit la tatăl din podii sau neam. Dar l-ai detașat că n-am nevoie de audit. Păi dar nu l-am detașat, că el și-o cerut-o. O să iei documente la OIE, pe care el și-o cerut-o. Nu l-am trimis eu. A fost forțat. Nu a fost, doamnă, hai să fiți cistiți. Dar vorbim cu domnul. Păi nu a fost forțat pentru că ne-am asigurat și clasa de consilier superior, s-a făcut concurs prin care s-a dus omul indicinului și o v-a forțat. De cine v-a forțat? Păi hai să vorbim lucrurile ca atare, nu v-a forțat nimic. Vorbim exact ca atare. Așa aduce și la contabilă aici, nu v-a fost forțat. Da, și contabilă a plecat că a fost forțat, nu de primat. Contabilă a plecat, nu te vedeți. Păi de cum să nu? A fost două luni, trei. După trei nu s-a dus. 4 luni în procedere medical și după aceea și-o bagaje la aici. Băi, ca să-l ajunge nici nimeni nu vrea rău lunim. Ce te dă să fie clar, nu știu ce să spunere. Pui în acolo, nu vrea rău, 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 orice instituție face un audit, domnule. Toate instituțiile fac audit. Eu motivez, zice. Vreau amendamentul ăsta. Dacă până din ăla să se stipuleze contractul cu ăsta, acolo numai pe 3 luni sau pe 4 luni. Da, dar poate să facă pe o perioadă de 3 luni. Vorbim una și pe care s-a mai înțeles că în octombrie o să vină curtea de conturi, nu? Da. Există un audit făcut de altcineva superior curții de conturi? Nu există. Nu există. Păi atunci, dacă în octombrie avem curtea de conturi, suntem în septembrie. Păi dar tocmai asta e, tu trebuie să se reglementezi. Trebuie până vine curtea de conturi, că ai de recuperat 24 de miliarde. Măsurile de curte de conturi, din urmă. Dar domnul primar, de ce? De ce a semnat? Pe unele s-au prescris, dar au fost urmă. Domnul primar, de ce a semnat detașarea la omul? Eu nu lăsam să plec. Pentru că el a cerut. Băi, dacă aveți nevoie de el, nu trebuia mai mure, nu poți să-ți mai... Un audit nu-i valabil fără două persoane. Auditul se, este, vedeți regula, un audit se face cu minim două persoane, minim. Și curtea de conturi când vine, nu vine o persoană, vine una, două, trei. Fiecare audit e specific pe un anumit domeniu. Bun, eram angajat, dar nu făceam. Sigur, fost angajat în afară lege atunci. Trebuia să angajați doi. Dacă nu ai audit pe o perioadă, poți să achiziționezi un alt audit. N-am făcut un contract ce pe 3 luni. Ce cheltuie era? 2400 și cu angajatul primăriei era 7800 pe lună. Ce vi se pare așa de puțin? Un angajat care, nu știu, care îi plăti cu 7800 și un audit care îi plătește o taxă lunară de 2400. E o diferență de bani. 8700, nu 7800. 8700, a stat o sumă, dar un audit care îl plătește o cotizație acolo de 2400 de lei pe lună, în comparație cu 1700 de lei pe lună, un angajat care îi plătește o cheltuielile, nu? Păi cum mi se pare? Nu trebuie să eficientizăm, să facem, să reducem cheltuielile. Dar angajat pe concurs, nu putem noi să-l dăm afară sau să-l detașem, să aducem, că vine altul mai el. Doamnă, facem un audit în lipsa lui domnul angajatul respectiv pe 3 luni. N-am angajat un serviciu pe perioadă de 10 ani. E pe 3 luni. Când o să fie măsurile curse de conturi, o să vedem. În hotărârile scrie pe perioadă nedeterminată. Unde? Nu, în contractul. În contractul. Pentru că nu i-a venit avizul de la București prin transferul lui pe postul respectiv. El în prima fază, domnul Șicu poate să confirme, a venit și eu a spus, domnule, în 6 nu rezolv. Nu s-au făcut redistribuirea posturilor și automat omul nu putea să zic, băi, hai că nu mai... Păi eu fost un angajat, angajatul trebuie respectat, nu poți să dai pe om afară, e funcționar public. Și-o cerut transfer. Nu da, păi dar sigur, n-am forțat nota. El spune, gata, ăstea nu mă mai vor, el vine automat. Păi poate să vine. Și atunci, noi ce dacă vine cu una cealaltă. Păi dar nu. Încheie contractul cu... Dacă vine omul, să zicem... N-are cum să vie în perioada de 6 luni.
Păi foarte bine. Nu mai am nevoie de el. Dacă cum am contract cu el pe 6. Pe 6, nu. Cum adică? Bine. Doresc niște documente semnate. Păi da? Dar eu, indiferent ce și cum se duce, le audit, nu pot să-i fie frică la nimeni, ai ori pe zile, știu unde ne opreci. Da. Și părerea mea, cel mai bine ar fi auditul să nu facă parte din prima. Auditul poate influența primarul în funcție, indiferent care. Bun, la amendamentul ăsta mai aduc și eu un amendament la proiectul ăsta. Nu se face absolut nicio angajare până când nu clarificăm situația cu organigrama, mai ales prin intermediul acord. Dar nu facem. Deci, amendament. Nu poți să te opui. Tu, comite, cu acolo faci un contract. Eu așa nu înțeleg de aici. E un contract? Pentru că o sumă fixă. De acum își trimite de 2 oameni sau 3 oameni așa la verificare. Nu ați înțeles. Nu ați înțeles. Dacă vrei să angajezi pe cineva prin acord, un meseriaș, pe un anumit utilaj, pe orice, trebuie aprobat în Consiliu. Nu poți să-l angajezi exact. Eu nu am găsit să fie specificat niciunde. Dar nu are treabă. Păi, ba, da, trebuie să știm. Nu, deci acum așa, noi angajăm serviciu, nu angajăm personal. Deci doar audit, e vorba de oameni angajați în primul rând. Poți să angajezi o cheltuială fără să ai tricouri cu gențul și bugetul, fără o aprobare în Consiliu, nu se poate. Înțelegi? Să înțeleg solicitat. Până să nu se clarifică situația. Vă rog. Nu, nu vreau să mă împac. De ce să nu? Să înțeleg că serviciul de audit îl solicitați pentru o perioadă de 3 luni. Da. Sau perioadă până când se întoarce. Da, auditorul respectiv. Dar noi am solicitat în prima fază suma de, suma de 10.000 de lei pe o perioadă de 3 luni. 4. Când vine să le conduci? În octombrie. În octombrie, în septembrie, octombrie, noiembrie, da? Deci 3 luni. Și ultima dispoziție pentru detașare până la septembrie și ceva din octombrie, ca să spui lucrurile la cum, cum. Știu, dar a zis de 3 luni. Și acum mă gândeam cât ar fi la domnul are din luna august începând, nu? Până 6 luni. Până în februarie. De ce nu multe și normal. Și contractul cu acolo, acei 2400 de lei. Cât timp vor trebui achitați spre acolo? În fiecare lunar, pe perioadă de 2014. Pe perioada 2014. Pe perioada 2014. Nu mai costă nimic. Acolo mai costă nimic. Ce va costa? Ce va costa? Ce va costa? Ce va costa? Lungă de șerul. În care îți deservează serviciile. Pentru că tu ai un contract semnat cu acolo. Ești partener în respectiv. Rezilierea contractului cu acolo, cum se face? Păi asta e clauză, aici este clauză în drepturi și obligații și avem curată să anunță la sfârșitul anului. Da, da, nu specificăm. Hai să vedem ce contract. Avem curată acordului de cooperare. Aici noi ne punem un articol și spunem foarte bine în momentul în care domnul se întoarce, se... Ai rezidiat contractul de colaborare cu acolo. Dar dânsul a spus că nu se mai întoarce. Acum, una e lui. Hai de treaba lui. Nu se întoarce. Nu știu eu nici ce nu se întoarce. Bine, nu se întoarce. Bine, nu se întoarce. Bine, nu se întoarce. Oricum, mai fac o precizare. Eu știu că amendamentul este cu consumente. Da. Amendament, dar nu mă ce e amendament. Asta a fost amendamente, trebuia trecut din avize. Eu n-am scris nici acolo, dar nu aici l-am spus. N-am spus că vin cu amendament, dar am spus că... Toți am spus de acolo. Deci mai repetați doar de numele și amendament. Cine nu a fost de acord cu 3 inși, eu am fost de acord. Da. Și în realitate, cum am vis, am spus să-mi băgăm și capra și vars, am un amendament, care nu știu de ce sunt împotrivă. Că nu se poate, dar nu se împotrivă. Nu se poate, nu se poate, asta este. Dar nu văd de ce nu se poate. Că eu zic, doar pe perioada când ăla lipsește, dacă se poate cu acord, pe perioada nu nedeterminat, adică determinat. O semestru, sau 3 luni, sau 4 luni. Păi nimeni am forțat nota. Cu suma de atâta pe perioada respectivă. Dar, încă o dată, mă repet, cuiva e frică de chestia asta. Asta mă sună pe gândi. Se poate înspune... Deci, dacă contractul va fi pe 3 luni sau pe 4 luni, dați dumneavoastră, da. Cât timp ține auditul, să zicem că e ok. Dar, dacă ne gândim așa, zice că până în februarie avea domnul Hălălai detașare, asta înseamnă că a rezolvat și problema alimentară din 2021. E normal. Asta se face pe toată primăria sau numai pe compartimente?
prin compartiment. O să cer pe ceva. Nu poate să fie pe toate scritorile. În primărie. În primărie. Și normal. Și normal. Ai deficit. Ai probleme. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Un audit la final de an, e loc auditorul nostru. Are raportul de final de an. Pe 2019 nu l-are și pe 2020. Deci, auditul și noi, suntem obligați să avem pe 2019, clar. Dar pe 2000... Are una lipsă. Una lipsă. Pe 2020, probabil. Nu, pe 2019. Pe 2019, deci, nu l-are. Deci, auditorul... O lăsa niște măsuri acolo ce privește serviciul contabilitate și finanță. Că documentele promite la final de an sunt... Nu, l-are, fiindcă a fost în control, nu are unul să omite și el era. Era domnul viceprimar. Eu l-am citit... Dar să-l ajute să vedem și serviciul taxe și impozite. Deci dacă avem o problemă. Îl găsiți în august, în luna august, a fost anunțat la UCAPI. A fost anunțat la UCAPI la Brașov, auditul pe 2019. Pe 2020 nu mai știu. Eu știu că din discuțiile care le-am avut și am plecat, o lăsat un dosar. Hai să nu mai discutăm discuții. O fost pe un an, o fost chiar. De 2019 și 2020 nu-i făcut. Și în organigramele astea, domnul primarul, unul zice da, unul zice nu, deci, haideți să spunem la poveste. Bun, dar UCAPI lua măsuri, dacă sunt mai tare, dacă nu avem raportul lui, lua UCAPI. Cere raportul, facem aproape, dar nu mai întâlnim UCAPI în formă. Dar nu la altă, ci domnule, ce e asta? Deci ascultați, da? Zice domnul primar că se face numai pe audit intern, nu pe alte lucruri cu deci colaborarea cu domnul cu cei de la Ancona. Da, unde specificat sau nu? Da. Da, unde specificat sau nu că e așa? Păi nu, nu este. Nu specificat. De unde scoateți voi? Dar domnul viceprimar, care nu știți dumneavoastră, a zis că dacă avem nevoie de un om pe buldo, acolo poate... poate să-ți explic, Alina. Deci, asta era și cum treaba asta. Da, este cineva, face o cerere, se face un concurs și trebuie aprobați bani de salarizare. Dar n-a spus asta domnul viceasară. Dar așa nu se poate angaja o cheltuială fără să fie aprobată. Pe care se plândeți banii aia? E un serviciu care e pe o perioadă determinată. Deci, nu, dacă am nevoie de un utilaj și n-am să deservesc utilajul respectiv, fac, fiind partener acord, fac solicitarea la el, am nevoie de un deservent pe o perioadă de 3 luni. Și după aia un om care nu vrea să specialist pe bun. Noi găsim, doamnă, dacă vrea să-l angajați, găsim. Da, eu am spus de la bun început. Nu ai voie, pentru că trebuie să scoatem buldo excavatorul și de pe situații de urgență să ne trecem la serviciu din cauza asta. Cei doi care tu... Nu, domnii respectivi, eu am purtat o discuție cu ei amiabilă, nu vreau să se mai ocupe de buldo excavator, refuză. O să te înscris, eu le-am explicat care e situația, la valoarea la care o avem noi de exploatarea comunei, avem nevoie de un operator ca să ne desfințească utilajul zilnic. Zilnic trebuie să desfințească utilajul. Nu pot să reamajez. Pe care îl avem la specializare. Păi, dar cine desfințește ISU dacă tu nu? Rămâne un singur șofer? E la ISU. Nu, și atunci ce trebuie să facem? Nu, s-a terminat proiectul, când se termină proiectul cu ISU, în 31 decembrie, poți să angajezi un operator este o cheltuială, pentru că e eligibilă, ca tu să-ți primiți să specializezi. În 2023 termina proiectul. Deci nu spune că s-a terminat proiectul care a fost cu sălărița și cu buldo, s-a terminat și perioada de proiectul și perioada de sustenabilitate. Se poate angaja un operator pe utilajul respectiv, dacă Consiliul Local dă ok. Aia e o procedură care trebuie scos de la situații păi de da. Și trecută cu spăzării. Aia, sistemul de gospodărie a comunii, azi. Aia trebuie. Pentru că deja mă ținem acolo că nu putem să-l folosim mai pentru situații de urgență. Și facem sau așa, pentru nu știu ce. Atunci. Facem așa, să angajați să om prin comun. Nu, păi foarte bine. Am pus situația asta de mai multe ori. Nu, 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 nu. Eu m-am lăbunit și înainte. Pentru că cât au fost pe proiect, nu se putea face. Până în martie. O ieșit din pe proiect.
Din martie trebuia deja să și aibă omul care să nu te pierd. În fine, hai să trecem. Da. Dacă sunteți de acord și ieșiți și trece pe gospodărirea comunii, atunci se poate angaja om, operator, care să îi dea în primire utilajul respectiv, semnează pentru el fișa postului și poate să se ocupe de treabă. Concurs, persoane care se înscriu, anunț public, totul ca la carte, cum trebuie făcut. Da. Nu. Okay. Cu dedicație pentru nu știu cine, poate să se prezinte oricum. Perfect. Specialiști care să monitorizeze că face treaba și problema. Atunci aici poți să-ți consemne. Dacă omul nu-și vede de treabă, e foarte simplu să renunță la el. E o procedură simplă. Ea nu spunea de asta, nu mai avem nevoie. Nici o procedură simplă, domnul vice, trebuie concurs, omul angajat să știe ce are și ce are. Ok, dar ce face? Nici o procedură simplă, că după procedură simplă, rământul simplu. Amendamentul că există procedură. Există procedură la el pentru proiect. Lăsați că ne ocupăm să facem proiect de hotărâre, el ceva, să vorbim de proiectele care avem. Mai departe. Vă dăm amendamentul, ce facem? Se dă că în 24 de ore nu sunt înainte, atunci am legat. Dacă știți, eu știu. Eu așa, puteți să spun așa. Am avizat toate. Cum să nu existe? Deci a mai fost precedent dacă s-a luat statul. Sigur, dar trebuie făcut în scris, după noua lege, trebuie făcut în scris. Noi am votat-o, legea care mi-a fost observa eu, n-am fost atară și nu vorbesc de... Dar s-a legalitate, adică de legalitate. Dar e vorba de legalitate. Când trimiți amendamentul cu hotărâre la prefectură, tot ce înapoi mi-e dat să vă dă. Exact, exact. Bun, atunci egal ar fi trebuit ca ședința de ieri să fie cu 48 de ore înainte. Nu, cu 24 de ore înainte. Cu 24 de ore. 24 de ore convocată cu 72 de ore înainte. Se convocă cu 72 de ore, dar se poate ține și în ziua premergătoare. Preziu. Da. Deci cu 24 de ore înainte de atunci ai să la ședința de consiliu. Ce s-a mânca? Ce ai problemă, suma care s-a prins pe proiectul ăsta e de 10.000 de lei, deci nu s-a făcut pe o perioadă mai mare. Auditul până pe perioada și atunci... Suma să treacă, la ce să treacă sală? O să se mai la rectificare, va fi prinsă... Păi da, se poate face rectificarea bugetară, băi, și dacă faci o parcelare sau ceva, nu s-o prins suma exactă atunci. Exact, exact. Suma asta se treacă la parcelarea la ședință. Așa a fost la sală, da? Dacă la proiectul ăsta ce l-am dus pe masă acum la ședință, ceva nu mi-era în cap și depuneam un amendament, nu-l puteați primi cu oameni? Nu. Nu, doamnă. După noua lege, nu. S-au schimbat și acestele. Este și scris. Când am făcut în sală la cămin, chiar trebuie de oameni. Băi, dar s-au schimbat și procedura, cum să semnezi și când să semnezi la vizele. Am regulament după aici. Păi și normal, primiți să citească, ce să zicem? Dani, trebuie un pic studiu, cum a zis asta, un pic de studiu. Fiindcă suntem acuzați că nu suntem cei mai slabi consilieri. Și am spus că trebuie să începem să studiem. Eu am studiat. Mai slab, noi mă ridicăm ca prost. Da. Ai explicat. Dar cine o să acum mergem mai departe. Supuneți la voi. Ai ridicat, domnul Brunu, până acum. Cum? Ai ridicat până acum, așa. Cum zici? Hai să mărim mai luăm așa de... Haideți să continuăm. Trecem eventual la următorul și revenim. Nu mai revenim, Alina, ce a revenit? Trecem așa pe rând, stăm până... Păi dacă domnul Nemes vrea un amendament. Nu vrea amendament, că nu-i vrea. Ok, o ce? Adică vrea amendament, dar nu... Nu e legal. Data viitoare. Și nu vrea problemul nimic care e legal. Ori cu amendament, ori fără suma s-o prins pe o perioadă de 4 luni, nu s-o prins pe o perioadă mai mare. Ăsta e contractul de colaborare. Deci, oricum contează articolul din contract. Dacă noi lăsăm acolo pe perioadă determinată, suntem obligați să alocăm suma. Că doar nu? Un contract din contract care se respectă. Nu putem acum, în loc de 3 luni și noi... În acord, eu am citit că se face un contract pe perioadă mai lungă de timp. Nu e stipulat exact perioada. Deci perioada mai lungă de timp. Acum nu știu ce înseamnă mai lungă de timp. 6 luni, un an, 2. Deci la articolul 2. Sensul 6, modelul cadru a acordului de cooperare, privind organizarea și exercitarea funcției de audit public intern, potrivit anexei care face parte integrată din prezentul proiect de hotărâre. Deci nu specifică nici o lună, nici un an. Îi cadru acolo, dacă vă dați în contractul cadru, vă spune exact, n-are rost să tot întindem, eu la Ana la Caia fac o fi copățâ.
Și nici să o interpretăm, eu vă spun sincer, n-am de ce să mă tem, poate să fie oricine ar veni. Dar din moment ce în aparatul de specialitate a primarului există auditor, chiar dacă e detașat, și la mine a fost cazul în care primăria Blandeana nu a avut secretar și a detașat-o pe Ani Neacu 3 luni de zile și după o lună jumate i-a făcut revenire. I-a făcut revenirea să-și facă treaba. La ei a fost problema că nu l-a avut secretar și s-a dizolvat Consiliul Local dacă n-avea secretar să facă cel puțin în termen de 3 luni de zile o ședință de Consiliu. Chiar în prima pagină de la acordul de cooperare, de la acord, la liniatul 3, zice, în baza acordului de cooperare, ca raportul și doamna care își face seamnă să luau colaborare pe termen lung, care să asigure o mai mare sustenabilitate. Deci, atunci, cum să ne punem, poate să fie o perică de raport. Până se întoarce. Eu zic că se face revenirea și dacă el auditorul refuză, corect, atunci putem discuta de altfel. Da. Asta e părerea mea. Conform articolului 9, avizul comisiei și amendamentele formulate în cadrul acestea după caz, transmit secretarului general care dispune măsurile corespunzătoare înaintării lui către consilierii locali și către inițiatori după caz, cel mai întârziu în ultima sesiune. Nu, de ce? Doamna secretară, dumneavoastră a fost înainte. Nu, doamne, se poate face amendamentul. Doamna, din aport, de bine ați spus. Poftim? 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 Alina, doamna secretară, chiar de atunci când am început ședințele de în anul acesta, că toate avizele și toate amendamentele se fac înainte cu 24 de ore. E aici, domnul Nemes, aici am avut. Domnul consilier al primarului a spus în ședință. Eu întreb. A spus cu ședință. Așa a spus, dar legea spune. Măi, așa ne-a spus. Așa ne-a spus. Amendamentul respectiv, pune-l în registru. Dar ce i-a spus? Cine l-a spus înainte? Da. Deci, domnul președinte, dacă ai un amendament, poți să-l formulezi. Hai cum să intrăm acum să rezolvăm problema. Cere avizele comisiei, exact ca la toate proiectele. Exact m-am pus la sală. Avizele comisiei. Deci avizul comisiei numărul 1 e un proiect de colaborare cu acolo. Da? Vă rog, domnule. Avizul comisiei numărul 1 cu 3 voturi pentru și 1 împotrivă, o loc s-a trecut. Nefavorabil. Bun. Nu, nefavorabil, am comisia numărul 2. Favorabil. Asară? 3? Da. Cine a votat împotrivă? Eu. Cine? Domnul. Ori votat împotrivă? Și-a votat împotrivă. Acum vă băgați în comisia. Da. Domnule, trebuie să fim corect. Tocmai din cauza asta, comisiile trebuie să știe comisiile separat. Dar e mai bine cu că se întâmplă lucrurile astea. Am votat, n-am votat. Și am votat nefavorabil. Deci, votează de procesul de bază, că e separat de fiecare ce-o votat, nu? Ca și nu se mai deliberează. Nefavorabil. Bun, comisia de la urmă. Mie îmi place adevărul, nu pot prima așa. Nu nefavorabil la seară. Dar avizele comisiilor sunt consultative. No, dar pentru cum atunci când am avut proiectul respectiv. Amendamentul rămâne, domnule Neș. Dacă nu susține, dacă nu susține. Pune la vot amendamentul, domnule Neș. Cine este pentru amendamentul? Nu, scuze-ne. Mai spuneți-l odată, mai spuneți-l odată, ca să... Amendamentul am greșit, e nefavorabil, asta cu acordul. Cu acordul. Da, da, m-am încurcat eu, scuze, că așa am greșit. Pe o perioadă de terminat. Eu nu vorbesc aici. Revenirea celui care a fost detașat. Cu articol în contract. Cu articol în contract. Normal că vrem să fie. Bun. Cine este pentru amendamentul lui domnul Meneș? Cine este pentru amendamentul?
de buget. Bun, încă o dată. Cine e împotriva? Numele. Eu aș zice să-l chemăm, să-i să facă, adresă, să se întoarcă, să-și facă treaba, dacă nu vine, refuză să vină, să începează presiunea cu el, așa zicea, să nu chem cu acolo, Și atunci de ce să nu se facă audit? Păi că nu vrea să vină. De 10 ani, de 10 ani, tot acolo sunt. Nu vrea să vină. De ce să nu se facă un audit? Nu vrei tu și de aia. Ia, nu-ți face așa de aia. Vrei tu la audit. Ai mult timp ce te probleme. E vorba de omul ăla să se audit. Domnul Zima! Asocierea SCR
Vest S.A. Eșe Retim Ecologii Service A, Service S.A. În raport cu utilizatorii serviciului de salubritate pentru activitatea de colectare și transport al deșeurilor municipale și similare desfășurate în zona 2, loc 2, Tăpăria, Vistul Alba, în baza contractului de delegare, printre gestiunea activității de colectare și transport al deșeurilor municipale. Dragă, cine nu vorbim de votat de votat și cine nu vorbim de votat. Da, tu. Ai votat una și după aceea ai făcut altceva. Pentru că nu-i vor, nu era amendament. Dar nu am făcut amendament. Să vă facem pe comisii cum trebuie. Și eu de acord. Domnilor, am trecut la proiectul. Am luat terminat. Și vorba ce s-a întâmplat. Nu am amendament să vă votat. Nu am făcut pe la faptul pe nimic. Pe articolul. Nu am proiectul 70. Nu? Nu. Cum amendamentul? Profesor. Da, a fost tot contra. Deci, l-am citit proiectul de numărul 71, prin modificarea tarifelor. O specificare aici... Proiectul de hotărâre a fost prezentat de către instituția prefectului. Mi-a fost pus la dispoziție de instituția prefectului. Bun, am mai primat o scuză. Deci, proiectul de hotărâre, forma lui, a fost pus la dispoziția primăriilor de către instituția prefectului. Nu este proiect de hotărâre la care am lucrat eu, să zic pe mine. Mi-a fost pus la dispoziție ca toate primăriile să meargă pe acest model. Proiectul, exact. Ne-am lămurit un pic aseară, am discutat primurile, cred că aici sunt destul de clar. Mai fac o specificare aici. Da. Cred că doamna secretară mi-a transmis numărul corect de persoane, 4802. Nu 5087, cum am avut în seara. Asta oricum mai modifică, nu pot să spune. Oricum nu e realnicesta, nu știu unde vorbim. Mă, cât plătesc, te interesează până la urmă. Care era caietul de sarcini la încheierea? Da, 4802 persoane erau în caietul de sarcini, la încheierea contractului. Domnul primar al țară a început să se scoate lista cu persoanele care au fost... 3.503 persoane plătitoare de noi. No, la ora actuală. Acum fluctuație cam de 100 de oameni. Unii vin, alții pleacă. Da, dar vreau să vedem și ce lista cu persoane care au fost toate de la taxa. 500. Ideea era la toți, dar 300 de oameni sunt unii care nu ești ca să se scoate de la taxa, o evidență completă. Am cerut primar. Asta s-a cerut de la taxa. Da, am cerut primar. Deci o să fac o solicitare
Avizul comisiilor de specialitate. Domnule Meș, proiectul 72 cu rectificarea bugetului. De acord? De acord. Domnul Contor? Favorabil. Să pun la vot cu rectificarea. Cine este pentru? Au prins în 10.000, dar am votat. Cine mai e? Nu mă fix. Proiectul nu proiectul. Știu, da, sau... da, așa poate face mii la amendament, o să treacă la proiectul cu distribuirea de la... A, cu pentru cheltuielile de la distribuire. Da, dar după ce se încheie ședința, după amendamentul trecut acolo și vor primi prin jurul. Redistribuiți. Redistribuiți, de exemplu. Bun. Trebuie să sunteți acolo, doamne, da. Da, da, da. Împotrivă? Da. De acord. Hai, mai departe. Proiect de hotărâre numărul 74, per A, per 2, per 24-8-2021, privind aprobarea întâlnirii unei documentații tehnice topografice de zidire, schimbarea de categorie, pe folosință și clarificarea situației juridice a imobilului înscris în CF numărul 15674. Avizul comisiilor. Voi favorabil. Bun. Cine este pentru? Împotrivă? Cine? Da. Revenim la proiectul complementar. Proiectul numărul 70, de hotărâre numărul 75, privind aprobarea organizării evenimentului Nunta de Aur 2021, privind acordarea unor premii și diplome de fidelitate familiilor care au primit 50 ani de căsătorie, de la căsătorie. Aici avizul comisiilor, încă nu trebuie. Cine este pentru că să noi l-am supus că l-am tratat la urmă. Toată lumea o dată. Bun. S-a luat că... 100 de lei se va organiza... 1150 de lei pentru masă și 50 de lei pentru... A, deci face și o masă. Da, toți fac împreună. A, o masă. Și să urmează. Și unde e masă? La domnul Cuplișan. A, aici. Bun. Că s-o luau suma minimă, că costă numai miniu, că... Foarte bine. De-aia sigur. Mai facem și noi ceva pentru... Deci 150 de lei între masa și 50 de lei pentru diplomă și ce să mai dă un buchet de tot. Am înțeles. Deci eu mi-am dat numai asta, banii din nu de data, așa nu e clar. Bun. Am înțeles că să nu fie confuzie. Bun. Mai avem la diverse. Notificarea numărul 2, per 30-7-2021, privind refuzul contrasemnării proiectului de hotărâre numărul 43-25-5-2021, privind aprobarea planului urbanistic zonal referitor la amenajare cimitir, capele și împrejmuire, beneficiar Parohia Ortodoxă Română, de către Secretarul General al Comunei Vințul de Jos. Prezența, deci am adus la cunoștință că nu l-am semnat, bun. Avem trei cereri. Tot la diverse. Deci. Subsemnatul Pricșan Nicolae, domiciliat în Ministrul de Jos, dar prin ori în Mătrăiștiu, prin prezenta, rog, clarificarea situației imobiliului înscris în numărul, la numărul 8277, deoarece mi-a fost asfaltat o parte din el, ca drum, și după care plătesc prin imobiliare așa de apropiară, e implementat de el, de drum. Drumul inițial nu a fost pe acolo, dar când s-a făcut drumul în 2007, de Eruțele, Eruțele, de Botazin, nu a fost pe drum ca tine acolo. Unul a fost, dar cu acceptul proprietarilor. Hai, bă! Bun, Daniel,
Bun, acceptă. Dacă nu e, domnule, nu a fost drumul acolo. Ce spune Renunțul? Că dacă nu e drumul, era. Și o lăsat omul să treabă, că mai e pe loc, ea de treabă. Ăsta, făcea o buclă acolo? Făcea o buclă prin mijlocul căsii, al lui Pătrulic, al lui Pătru, al lui Cioban. Când s-a parcelat acolo, nu a cerut. La vremea respectivă nu s-a cerut acordul părților, că nu era în lege. Și ori tăia cu buldăzărul prin curtea omului, că la om mai rămas un ic, un ic, la fel și la doamna și la luarom. Și la fel. Adică, acolo trebuie făcut o parcelare. Trebuie făcut o parcelare, dar aici intervine altceva. Nu știu dacă primăria poate suporta parcelarea. Fiindcă bucata de teren nu poate scrisă în domeniul public. Îs doi în aceeași casă. Îs cinci. Eu știu doi. Îs cinci. Și și la luarom. Și la luarom. Și contic că e niciun confort la românii. Da, da. Nu știu dacă e adevărat, dar nu e normal ca să-i luăm unii în modină. Trebuie făcută parcelarea, dar dacă nu te scute în domeniul public, tu nu poți investi ca primărie. Și trebuie să-și facă omul parcelare. Și atunci ai zis să plătească impozit. Și omul? Păi plătește impozit pe suprafața care îi scoate. Trebuie să scoate din diziune suprafața care îi scoate. Trebuie să scoate. Cel mai ușor, public sau cel mai ușor era să fi mers în instanță și instanța să fi dat soluție. Da, era cel mai ușor. Sentință judecătorească. O sentință judecătorească și atunci, în baza la sentință, o scotea și de la taxă și impozite, îi diminua cartea funciară și din CFE-ul, că el, CFE-ul respectiv, are casă, curte și grădină. Și drum pe el. Pe drum asfaltat încă. Și la el și la Vlad Petru. Și la Irigiu. Ce trebuia să dea instanță? Eu trebuia să dea instanță, nu? Bine, mă, ne-a luat. E asfaltat pe fonduri. Și ăia, dacă nu au fost proprietari... Au fost la grămadă. Adame, tu crezi că fondul se mai avea verificat 500 de CV-uri? Nu, nu, dar ăla a fost și atât de mult. Când să... La unii nu dau bani înapoi. Acum, când mă-i tu pe rog, dar mulțumesc, dar nu mai poți face treaba asta. De cum mai poți acum? Dar atunci a luat tot. Ce ne putizăm la unul? Au fost, nu mai au venit o măsură. Eu cred că sunt o soluție, dar asta trebuie... Florina, tu știi ce trebuie. Ca ce trebuie? Chemat la primărie și având în vedere că e proprietar, nu-i comuna din Cuternos, ar putea să facă o donație. Da, într-adevăr trebuie parcelat. Trebuie să scoți din suprafața totală. Da, pentru că drumul de caz și de drept e asfaltat și la primărie. În proiectul cu asfalt a fost prins la primărie. Dar acum să vedem cine suportă niște lucruri. Ce l-au pus pe drum, efectiv. Da. Nu Cezar l-au pus. Dar nu, stai să vă spun. Acum e Cezar. Noi am da, dar era și o plăpără pe drum. Da. Dar nu, noi ne-am uitat și în actele vechi, ei când au cumpărat și partea cu drumul, dar ei nu și-au dat cu seama. Cezar. La vremea respectivă. Nu, vreți situațiile astea, cum este și asta. Toți proprietarii de pe o stradă au făcut cerere la primărie să preiește. Nu s-a dat serviciul de casă. Păi zice că nu zic ca să le facă. Nu poate nicio... Nimeni nu poate să știe ce discuți vor la ora respectivă. Da, deci îmi zice că nu poate să întreba la proiectul cu drumul... Până acum, de ce te-ai autosesizat? La proiectul ăla. Hai să... Eu am asurat, nu-i care au fost. Nu cred că era la fond, dar cum am văzut. Acum s-au reglementat după ce se face. Acum au cliente cu cățica de tine, vă spui și vouă. Acum aia mă știu, nu știu, nu știu, nu știu. Acum aia nu știu, nu știu, nu știu. Acum aia nu știu, nu știu, nu știu. Acum aia nu știu, nu știu, nu știu, nu știu. Acum aia nu știu, trebuie chema la instituție de stat. Așa e, așa e. Și 5 metri, nu poți să te umani.
primul rând, el a fost să-i ținem la trebuie să mergem pe urciul. Noi chemați pe om, adică cum să scoate suprafața pe căldura la primărie, ca să nu mai există omul la impus. Omul ăsta trebuie să fie la proprietate. Ori așa, ori așa, că tot a trebuit să creeze servitul. Și a rezultat că e vrat pentru și făcut. Că și și Crucea Nicolae. Ce nu au făcut, am acolo și mai departe, domnule. Bun, mai avem ultima cerere. În atenția Consiliului Local, pune subsemnatul Mircea Nicolae, domiciliat în Vițul de Jos, stat la Terma, numărul 78, vă rog să luați măsuri cu servizură la turnele de oi ale lui Dragan Petru, că de rău ce acestea, mă rog, pășunează pe terenurile și grădina a mea și a domnul Nemeș, dacă ați venit, dacă a fost cineva la el, nu? Putem să facem exact. Asta. Omul ăsta am făcut și înainte, pe vremea lui Potor și pe vremea lui hotărâri de Consiliul Local. Nu știu acum, atunci se putea, dacă cât de legal mai pot face astea, în care se specifica. Pășunat oilor doar în pășune, până la o anumită oră n-ai voie să ieși din locul stabilit, adică din stândă, din locație, noaptea. Și au fost câteva cazuri că eu și-am dat de la lume. În cazul de față, că am citit, nu se poate duce decât o comisie de la primărie care face parte din fond funcțional și asociat, se constate că a fost acolo și pentru tulburare impusese la poliție. Altfel n-ai ce face. Dar cum aștept situația de pisole lume, când ce se știuiți, gândindile alea din spate la... Nu știu dacă probabil contractul i-a fost prelungit domnului când v-ați întors dumneavoastră. Întrebarea era, oare Consiliul Local nu trebuia să știe că se angajează consilierul primarului? Se aduce la cunoștință și Consiliul Local are un lucru. Consilierul primar a fost postul de consilier al primarului. E ok, nu zic, dar dumneavoastră, da, în calitate de angajator, da, nu puteați să aduceți la cunoștința Consiliului Local acest lucru? Păi consilierul primar a fost dinainte de a fi eu. Nu de asta, nu de asta, măi. Nu contează dacă e domnul Florin sau nu e, oricine altcineva ar fi fost. Doar să fie adusă la cunoștința Consiliului Local, atât zic eu. Înainte de a fi numit, da? Înainte de a fi numit. A fost dat de domnul Vice, dacă îți aduce aminte, la o ședință întrunită. Nu există legislație. Dosarul așa, așa a fost. Nu se informează Consiliul Local la angajările care se fac în primărie. Mor, dacă vă aduceți aminte. Răspunsul e aparatul organigram. Păi asta nu e... Faceți aparatul de specialitatea. Indiferent dacă e sau nu, Consiliul Local ar trebui să știe oficial că avem un consilier al primarului sau nu, vă întreb. Și trebuie regulamentul, vă vedeți cum se face. Da, tot din toate. Normal, să fie o transparență, normal, trebuie să se aduce, să fie totul, transparent, trebuia să fie, da. Hai să facem un pacu, că vedem din tine fiților, trebuie să fie să fie și fiților. Deci, adună-se, să face evaluarea, mă rog, de concursul ăla, a trebuit să participă din comisiile noastre care au suport de compartiment, respectiv și o persoană, două, mă rog, să fie chemat de față. Numai pentru... Nu neapărat să reclam eu, nu știu dacă a făcut-o, dacă a făcut-o o recetă, nu m-a chemat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și normal, am propus la asta. Să vadă dacă examenul e pregătit. Eu am pus 3 persoane, n-am pus una.
au putut veni una, au fost o reprezentant legal al Consiliului Local. Am și eu o întrebare referitor la certificatele fiscale liberate de Primăria Vinții de Jos. Da. Dacă cumva ați modificat și se vede că s-a modificat programul de eliberare, ar trebui să fie și publicat și nu mi se pare normal să primesc un răspuns că vin să ridic un certificat fiscal, zice, mâine. Deci, și până la ora 11 nu se poate deranja nimic. Nu mi se pare normal. Eu să scriu o mașină, să stau, dau o ceasă la primărie... Toate certificatele fiscale care le-au adus la semnat, eu le-am semnat pe toate. Da, da. Așa am primit răspunsul astăzi. Deci, nu, da, și de asta mă duc. Cine tot dat? Nu mi se pare... Poate da ciul de acolo. Noi am, totdeauna... Nu este nici o primărie, dacă e vorba să renunți pe primărie, care nu ți eliberează 10 minute în certificat fiscal. Nu se pot. Să viu să stau la o oră acolo, nu mi se pare corect. Lumea are treabă, trebuie să facă treaba. Nu, normal. Păi tocmai din cauza asta vrem să eficientizăm aparatul de specialitate a primarului ca lucrul să meargă foarte bine. Până acum nu a fost treaba asta. Să ați ajuns la digitalizare, ca să vă spus clar exact. Digitalizare, spuneți. O autoritate o obține în 5 minute în luni și le-a venit în doar 4 ore. Eu dăm mâine. Deci asta nu e normal. S-a schimbat în rău. Dacă se schimbă în rău, eu pun și eu o întrebare la domnul primar. De ce nu se acceptă la adeverințele astea care nu au niciun caracter atât de important încât să fie semnate de un primar, să fie semnate, eliberate și semnate chiar de compartiment. Căruia compartiment? Îi se limitează atribuțiile la în privința semnării unui act de la bun început. Și atunci adeverințele se eliberează pe loc. Cum ar fi fire să fie? De pe loc s-o și eliberat. Eu și avut o ștampilă, ștampilă pentru primar. Nu, dar mai sunt, sunt care oameni care au venit și au zis deci nu trebuie să se poate semna, doar pentru numai mâine mă pot, ce acolo poți să fie. O fost înainte, o fost pe ștabile și eu nu le cunosc, că nu mă duc și zice să nu au cea dură. Sau să fiu mână, atunci asta a fost. Eu nu știu ce s-a întâmplat cu ștabila, și acum că tot suntem la discuțiile astea despre primărie, eficientizare și așa mai departe, ați fost desemnat, domnul Mădălean, de către noi și v-am desemnat atunci ca să vedeți și cum e lucrurile în primărie. Cred că nu am avut ocazia să vă întrebăm până acum părerea dumneavoastră despre cum funcționează primăria. Ce se întâmplă, ce merge, ce nu merge. V-ați aflat. Asta 2 luni. Astea sunt chestiuni care merg foarte greu. Treburile astea, chestiunile mărunte. Referitor la cetățenii comuni. Când cetățenii comunei, într-adevăr, s-a stabilit și atunci un program pentru semnarea micilor documente. Că sunt documente foarte importante pentru cetățeni, dar e fire să fie eliberate de primărie pentru că au nevoie în diverse domenii. E vorba de micile adeverințe, care lor le creează probleme și am văzut. Erau nevoiți să vină la o anumită oră sau după câteva ore, pentru că nu se semnează decât la o anumită oră. De aceea am și sugerat ca adeverințele să poată fi semnate la compartimente. Asta e o practică uzuală. Nu știu dacă și în toate primăriile au fost, da. Să vă dau un exemplu la Gal. Fără niciun fel de problemă, compartimentul semnează, nu primarul, și pleci cu adeverința foarte repede. Eficientizarea. Semnează pentru. Se poate semna pentru. Se limitează atribuțiile de către primar. Deci compartimentul îi se limitează atribuțiile, să ne înțelegem. Poate să semneze și specificat la ce nivel se poate semna. Da, sau cât de ce, de ce nivel. Să din partea primarului, dacă decizia împuternicește pe cineva să semneze, să... Păi asta presupune. Deci asta presupune. O hârtie, simplă să poată fi semnată de compartiment, să nu mă aștepte omul. Pentru că, într-adevăr, e urât. Și eu am știut de chestiuni. De asta o pățit-o și
Chiar mi-a zis cineva acum, care nu au putut să obțină hârtie decât a doua zi. Pentru că i s-a spus că nu poate fi semnat. Mai este și partea cealaltă, în care avem o semnătură digitală, primește notificare pe telefon, dă un click, foarte simplu, și atunci nu mai trăiește cu stresul că cine știe ce semnează altcineva. Le zic și eu cu întrebarea la domnul primar. Cele două posturi vacante de la PSI se vor mai angaja pentru la fel de scoate la concurs sau nu? Ar fi păcat să pierdem, pentru că pentru comună o mașină PSI e super bună. Cât de urgent trebuie ca să nu ai probleme cu, cu proiectul. Numai atâta te încurcă. Și dacă nu, dacă nu... Trebuie, dar nu se vine mașină. Sunt oameni. Nu știu ce ai. Dar din data de 31 decembrie, proiectul, dacă iasă mașina, o să rămâie șoferii care sunt pe mașină și poți să aveți, să angajezi serviciul SBS-ul ca să dezervească auto-utilitatea. Nu ne-am prea multe. Pe inventar, îți spune de ea, și el nu e operator pe un bun de excavator. Începe școala. Da. Cum stăm cu școala? Că ați ridicat în conștiință, adică am ridicat problema cu... Sau am vorbit, n-am, cred că n-am deschis în discuția. Nu. Că eram atunci pe online, despre zugrăvitul în școală. Păi s-a rezolvat zugrăvitul, s-a operat și cu... Da, cum să nu, am ajutat și noi cu ce-o trebuit. Sumele care au cuprinse, au făcut achiziții publică și au fost niște sume care firmele care s-au prezentat să facă zugrăveală au costat mult de... 115.000 de lei. Numai manopera le-au cerut, așa. Am ajutat și noi cu niște băieți, au mai pus mâna și băieții de la școală și doamnele și s-au rezolvat. S-au operat și cu dezinsecția. Și cu plasa care va fi în... Casa va fi la Căminul Cultural. Păi în plus de aia. În plus de aia, o să se rezolve la Sibișeni, dacă nu există alte surse de clasă. Mă gândesc că începând de mâine, probabil, trebuie să ne interesăm care e situația. Da, păi eu am luat legătura cu doamna directoare și am explicat în ce privește tavanul de la Căminul Cultural, când a revenit, l-a și rezolvat. Am zugrăvit, e regulă. O sală de clasă o să fie aici, nici n-am mai luat niciun eveniment, pentru că dacă se face dezinfecție și dezinsecție și tot, nu mai are voie să fie evenimente, pentru că copiii se expun la diverse contacte cu diferiți. Atunci, după fiecare eveniment, trebuie să dezinfecteze întotdeauna. Așa că mai bine... Vreau să zic și eu pe domnul Vădărean. Atunci când am aprobat bugetul, dacă mai vă aduceți aminte, domnul a venit cu un amendament să alocăm o sumă de bani pentru niște trotuare care să se facă la școala de Valea Dințului. Era vorba de, da, de prejmuire și de amenajare, prejmuirea curții școlii. Dar este ca partea de sud. Partea de sud, da, și trotuare. Partea de sus și partea de către Ionică. Da. Și a realizat un trotuar și o platformă în fața școlii, pentru că în permanență este mort. Da. Asta. Dacă s-a făcut ceva, cred că e an. Ați fost acolo în primărie. S-o prins în buget până la urmă, că noi am pus acolo. Eu nu știu, e așa situație, da. Nu. Dacă noi am aprobat. Da, s-au aprobat și urma să se facă. Poate există prins în buget. Păi nici mai târziu. Nu-i târziu. Dar a fost amendamentul domnului și s-au aprobat. Deci tot ce am aprobat, noi nu s-au luat. Chiar așa scrie. Dacă faci construcție sau trebuie să faci o investiție, atunci trebuie un proiect. Dar reparare, grafic, la reparație se poate face chestia. Nu trebuie proiect.
Deci există posibilitate să facă fără proiect. Fără proiect. Am discutat de chestiunea asta la... Teavă, cu plasă, cu tot ce... Dincolo că apropo de ce e în primărie, în primărie socoteala poate fi foarte simplă. Oamenii din primărie, când se preia o primărie, să știu. Nu e atât de important și cred că nimeni nu intenționează să... Și nici nu prea ai posibilitate să schimbi oamenii din primărie. Conducerea primăriei trebuie să aibă o gândire bună și să colaboreze cu oamenii, să-i folosească pe fiecare acolo, unde dau mai randamentul cel mai bun. Și acest lucru se poate realiza apropiindu-te foarte mult de ei și de la bun început dorindu-i colaborator și nimic altceva. Rezultatele se pot da, îi cunosc, cunosc oamenii din primărie, nu pot să zic că nu sunt oameni buni. De parte de mine când lăsa. Sunt aceiași oameni pe care îi toțiați cu apă și cu înțelul. Nu. Eu întotdeauna, adun înregistrările, pentru că eu când am zis de grăzorie și a schimbat părerea mea de a fost temeritorios. Uitați-vă la tot ce am făcut în campania electorală, am vrut să schimbăm primarul. Și cred că nu-i cazul acum să vorbim de campania electorală. Nu, de parte de că direct implicată. Tot în campanie trebuie să fie gata. Trebuie să fie gata trotuarele. Vreau să mai întreb ceva. Domnul Vădărean, la ședința trecută, când am ieșit din ședință, domnul care filmează m-a abordat, mi-a pus niște întrebări dacă eu sunt mulțumită de activitatea dumneavoastră în perioada când ați avut atribuții de viceprimar. Eu am spus da. Cu un singur lucru nu am fost mulțumită, fiindcă în mai, nu mai rețin exact când a avut loc ședința, când dumneavoastră ați fost votat să luați atribuțiile de viceprimar, atunci am adus în discuție domnule primar, că dumneavoastră nu ați fost aici, despre totemul, fără nici cea mai mică intenție rea. Am trecut de multe ori pe acolo și le-am văzut în halul care este. Am întrebat dacă există garanție. Domnul vice ne-a spus că da. M-am dus să văd dacă există. O spus că nu există. La televiziune s-a spus că au fost vandalizate. Cred că au fost vandalizate. Dar am vrut să văd plângerea care a făcut-o domnul vice la poliție, dacă a fost vandalizat, să găsim infractorii. Eu am avut intenția asta, am avut-o. N-am avut nici cea mai mică intenție. Dacă domnii mă fac altceva, e problema lor. Domnul, nu mai continuăm, haideți să ne oprim aici. Atât am avut să spun. Și da, spun încă o dată, am fost mulțumită de activitatea domnului Vădărean, cu toate că în campanie, nu mă fi domnul, să-mi termin. Da, așa? De câte ori a fost un debat de lucru, pe domnul l-am văzut acolo. Că trebuie să fie, nu? Și nu cred că a fost ceva rău, că a fost propus domnul să ia din atribuțiile domnului viceprimar, care au fost cu atribuțiile... Care lucrurile au făcut pe perioada asta? Că vreau să știu exact. Domnul poate să ne spună că eu n-am fost acolo. Și acum că vine, că e anul septembrie, vă rog, domnule viceprimar și pe dumneavoastră care ați avut atribuțiile de primar, domnul Vădărean, să ne faceți și nouă, că și noi o să facem la rândul nostru raportul de activitate de consilier, asta e în lege, și dumneavoastră vă rog. Dacă ați fost mulțumită de lucrări, enumerați-le. Dar dumneavoastră nu puneți mie întrebarea, vă pun eu întrebare, că eu am deschis discuția, nu dumneavoastră îmi puneți, numai dumneavoastră trebuie să... Să ne prezentați un raport de activitate. Uite! Eram în dialog cu doamnele. Dar noi nu suntem în dialog, știți, vreau să știți. Nu vreau să facem Caterinca, pe ce să vă înțelegeți. O singură... Nu știu ce s-a întâmplat în ultimele perioade, așa o lume. Domnule, ești pus să ai la domnul, să faci ceva cu cetățeanul, nu să te încerci.